de pace, că aceia fiii lui Dumnezeu se vor chema. Fericiți cei prigoniți pentru dreptate, că acelora este împărăția cerurilor. Fericiți veți fi, că vă vor hotărâ pe voi și vă vor prigoni și vor zice tot cuvântul rău împotriva voastră, mințind pentru mine. Bucurați-vă și vă veseliți, că plata voastră multă este în ceruri. Înțelepciune drept. Veniți să ne închinăm și să cădem la Hristos. Mântuiește-ne pe noi, Fiul lui Dumnezeu. În Sfânta Evanghelie, pace tuturor! Și Duhului În tău. Sfânta Evanghelie, cea de la Sfântul Apostol Evanghelist Marcu, citire! Slavă ție, Doamne, slavă ție. În aminte, în vremea aceea, a venit Iosif cel din Arimateia, sfetnic cu bun nume, care aștepta cel împărăția lui Dumnezeu. Și îndrăznind a intra la Pilat, a cerut trupul lui Iisus, iar Pilat s-a mirat că Iisus a murit așa curând. Și chemând pe sutaș, l-a întrebat dacă a murit de mult. Și aflând de la sutaș, Pilat a dat lui Iosif trupul mort. Atunci Iosif, cumpărând giulgiu de ină și pogorând pe Iisus de pe cruce, l-a înfășurat în giulgiu și l-a pus într-un mormânt care era săpat în stâncă. Apoi a prăvălit o piatră la ușa mormântului, iar Maria Magdalena și Maria lui Iosie priveau unde l-au pus. Iar după ce a trecut ziua Sfântei Maria Magdalena și Maria, mama lui Iacov, Salomea, au cumpărat miresme ca să meargă să ungă trupul lui Iisus. Și de dimineață, în prima zi a săptămânii, pe când sărea soarele, a venit la mormânt zicând una către alta: Cine ne va prăvări nouă piatra de la ușa mormântului? Dar ridicându-și ochii a văzut că piatra, care era foarte mare, fusese răsturnată. Și intrând în mormânt, au văzut un tânăr șezând în partea dreaptă, îmbrăcat în veșmântal, și s-au spăimântat. El însă le-a zis: nu vă spăimântați, căutați pe Iisus Nazareneanul cel răstignit.
mesele. Și duceți-vă de spuneți ucenicilor lui și lui Petru că el merge în Galileea mai înainte de voi. Acolo îl veți vedea după cum a spus vouă, dar ele și în mormânt au fugit de acolo, căci erau cuprinse de cutremur și de spaimă. Și n-a spus nimănui nimic, că Mitropolita Moldovei și Bucovinei, pe Preasfințitul Părintele nostru, echipul Botoșenean Episcopicar, al Arhiepiscopiașilor, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Arhiepiscopul Sucevei și Nădăuților, să-L pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Preacuviosul Părintele nostru Stareț, Arhimandritul Nicodem, împreună cu toți părinții, frații și ostenitorii acestei Sfinte Mănăstiri, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Casa și familia voastră, să vă pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor.
Mântuitorul, Făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și într-unul Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut, mai înainte de toți vecii, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat, născut iar nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara și s-a făcut om. Și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat, a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi. Și s-a înălțat la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și într-un Duhul Sfânt, Domn de viață Sfântorul, care din Tatăl cucede, ceea ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroci, într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc cu botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacută ce va să fie. Amin.